Gata, domnilor și domnilor, suntem în direct pentru a 426.000 oară cu Viorel și cu Vulpița. Nu pentru că vrem să prostim țara cu telenovela lor, ci pur și simplu pentru că chiar ne pasă de sufletele lor. Așadar, domnilor și domnilor, Vulpița și Viorel. Vulpița, ce s-a întâmplat? Am înțeles că chiar ai fost violată. Da, am fost violată 3 zile la rând. Păi cum 3 zile? Că ai spus că ai fost violată doar ieri. Da, dar mă mai duc și mâine și poi mâine. Păi de cine ai fost violată? De 3 indivizi. Frumoși, deștepți. Și mai bun la pat ca Viorel. Adică ți-a plăcut? Păi știa cum să violeze. Nu ca Viorel, care tot timpul când zicea și că și când ne aude mămica din camera și alaltă. Dom'le, e curios că numele de Viorel vine de la violat. Păi eu pentru nume l-am luat, că am avut de ales între Vio, Viorel, Violel și Violet. Asta e nașa. Păi cum? Toate numele au o conotație sexuală? Nu? Păi și de unde erau violatorii? Din Cârjan și din Blejești. Când aia din Blejești o lăsa moale, veneau ăștia din Cârjan cu întăriri. Viorele, păi tu ai auzit ce face Vulpița? Tu nu ai încercat să te dai la niște femei? Nu știu, să-ți instalezi Tinder-ul? Doamna Mihaela, nu, că e-i Tinder-ul meu. Dacă îmi place, dau în dreapta, dacă nu-mi place, dau în stânga. Vulpița, păi de ce ai ales să o faci cu alții și nu cu Viorel? Păi Viorel nu se impune, n-are grijă de mine și nu mă e cu forță. Eu aș vrea să stau la București, să fac o carieră de vedetă. Că eu stau aici la București cam șerele, de prietenii și de mulți Viorel. Fă, Vulpiț, dacă tu rămâi aici, eu rămâni casa goală, fă. Așa important sunt eu? Nu, fă, dar cine mai aduce masculin în casă ca să am eu cu cine să beau? Da, am mai fost violată de 3 și pe lângă ăștia 3 din 4, când eram la Maneli și dansam pe Uragan. Și au venit 7 și m-au violat. Păi și ce făcea al 7-lea? Ultimul ține de 6. Păi Viorele, tu n-ai nimic de zis de asta? Eu pe data de 22 m-o chema la poliție, îți dau declarat. Da, am înțeles. Păi suntem în direct, doamnelor și domnilor, cu soacra, cu mama lui Viorel. Bună ziua! Da! Doamna Mihaela! Doamna! Fata asta mi-a stricat băietul, nu mai aș căuta la mine acasă. Nu mai aș căuta. Eu baga bani să rămân acolo la București. Aici ai dreptate. Cu ce? Că ești o vagabantă? Nu, că eu vreau să rămân la București. Fă, tu care ai umblat după toate plejitele și toate cărjetele, mi-ai făcut din râs în sat. Tu te dai o mare vedetă, dar tu nu ești. Eu sunt o vedetă mai mare, că și eu am participat la o emisiune aici la noi în sat. Despre ce emisiune e vorba? Schimb de babi! Am înțeles. Haideți să luăm o scurtă pauză și vom reveni cu această poveste în direct. Doamna Mirela, vă rog din suflet dacă puteți să ne oferiți remunerația generoasă pe care ne-ați promis-o la începutul emisiunii, când am creat această telenovelă cu scopul deliberat de a prosti de la spectatorii voștri trisiți de altceva. Deci, când ne luăm banii?